Salutare și bine ați venit la un nou video. Azi vorbim de răceala la iepuri. Haideți să-i dăm. Salutare, da, suntem aici la iepuri. Azi vorbim de răceala la iepuri. Unul la mână, foarte mare atenție. Acum cum e anotimpul ăsta rece și noi răcim foarte des și chiar e sezon și de gripă. Atenție mare că noi dacă suntem răciți sau avem gripă, putem transmite asta la iepuri și la porci de Guinea, la animale de companie cum ar fi pisici sau câini. Nu poate să iei răceala de la noi, dar iepurii și porcii de Guinea chiar se pot răci de la noi. Așa că trebuie să avem foarte mare grijă acum dacă suntem răciți sau avem anumite simptome, să ne spălăm foarte des pe mâini înainte să mergem la iepuri, să nu tușim, să respirăm direct spre ei, că asta mărește riscul de a se îmbolnăvi iepurii. Și cum descoperim când un iepure e bolnav? Vedeți acum iepurii țopăie, sunt activi. Un iepure răcit sau bolnav, ăla nu mai țopăie, nu mai sare prin cușcă, ăla mai mult merge, stă înghemuit, zgribulit, se vede că pe el că nu-i bine. Și foarte des ce se întâmplă la ei îi la strănut. Deci trebuie să aveți foarte mare grijă cu strănutul la iepuri, ăla e primul simptom că iepurii îs bolnavi sau au răcit. Următoarea fază care este le curge nasul. În faza 1, adică la începutul răcelii, le curge mucii albi, să vă zic așa, să fie pe înțelesul tuturor, iar după un timp, în timp ce agravează, se transformă în galben, gălbui către puroi, culoarea aia o are. Noi când observăm că iepurile strănută și nu se simte așa bine, la primele simptome, ar fi ideal iepurile, noi cum îi ținem afară, probabil și voi îi țineți la fel, ar fi să-i izolăm de restul iepurilor și să-i mutăm undeva în interior, undeva la căldură. Căldura, exact ca la noi, cum are efectul și ne ajută pe timpul bolii, exact așa este și la iepuri. Și următorul pas care ar fi de urmat sau ați sfătuiesc să-l faceți, e să mergeți de urgență la veterinar și să-l lăsați consultați, pentru că iepurii dezvoltă dintr-o simplă răceală foarte repede o aprindere de plămâni care chiar duce la decesul animalului. Și asta, bineînțeles, ar fi fatal pentru noi care ținem și iubim animalele. Iesi. Pentru mucoasa la nas puteți folosi, ca la început, în caz că nu vreți bași, imediat să mergeți la medicul veterinar, se poate folosi, o să vă las aici așa undeva lângă iepure pe ecran, se poate folosi spray nazal pentru copii mici și bebeluși. Și bineînțeles, nasul trebuie să-l curățați, că o să le curgă nasul și o să se întărească acolo, care îngreunează respirația la ei. Simptome sunt: nu mai mâncă, nu mai sunt activi, nu mai țopăie ca acum, cum fug, mai mult merg și mersul ăla de la se vede pe ei că sunt bolnavi, curs lacrimi, curs nasul, nu mai au chef de mâncare și starea lor pe zi ce trece tot mai tare se agravează. De-aia v-am și sfătuit, în caz că vedeți că ceva nu e în regulă cu el, băgați-l la căldură. În caz că nu vreți să-l băgați în casă, puteți să montați undeva la cușcă un bec din ăla infraroșu, cum se folosește la pui, să le dați căldură. Căldura e cel mai important pe perioada răcelii, să zic așa. Dar cel mai important, și asta chiar vă sfătui și vă pun așa undeva la suflet, mergeți cu animalul la veterinar, precis nu e o avere, o consultație, dar mergeți pe partea sigură, nu vă luați după, am văzut din păcate pe YouTube ăsta alții care direct vă recomandă antibiotice, un medicament, adică și eu aș știe câteva medicamente, dar nu-i bine fără consultarea medicului să dăm la iepure sau în general la animale medicamente de capul nostru. Pentru că simptomele poate să fie diferite de la animal altfel. Medicul veterinar știe cel mai bine ce-i de dat și ce-i de făcut. Noi poate pornim cu ideea că are o gripă, când colo poate e doar o răceală, poate să fie o alergie, poate să fie alte milioane de motive. Nu trebuie să trecem direct la antibiotic.
Cum putem preveni răceala și bolile în general? Aveți grijă la alimentație, mai ales pe timp de seară grăunță, seară putere, seară vitamine. Întotdeauna să vă spălați pe mână când mergeți la el, că nu știți cu cine. Nu trebuie să fiți neapărat voi răciți. Ajunge să fii dat la mâna cu cineva și să intrați, să puneți mâna pe el se curăță, se linge și deja dați îmbolnăvit. Mai ales pe timpul ăsta unde acum e plin de viroze, plin de răceli. Trebuie să avem foarte mare grijă. Părerea mea și sfatul meu e fiecare zi ocupați-vă puțin mai mult de ei decât pe timp de vară. Uitați-vă la ei dimineața, la prânz, seara. Stați câte 10-15 minute, analizați iepurile, dacă vedeți că strănută sau ceva nu e în regulă cu el, consultați-vă cu un medic veterinar. Hei, stai cu spatele la noi. Și e foarte periculos pentru că iepurii dezvoltă foarte repede aprindere de plămâni, care pentru ei poate să fie chiar mortal. Dați-ne vitamine, dați-ne legume, fructe. Ce puteți face este ceai de mușețel rece, faceți-l ca pentru boi, fără zahăr, bineînțeles, și puteți să le dați, iar ajută la digestie, ajută la anticorpi. Da, trebuie să avem mai multă grijă acum de ei decât de obicei. Mai ales că anotimpul ăsta rece, umezială. Dacă observați că ceva cu el nu e în regulă, izolați-l, băgați-l în casă sau puneți o lampă căldură seara. Da. Noi avem aici doi masculi. Noi ne-au fost vânduți ca o pereche. I-am luat destul de mici, nu se vedea sexul chiar cum trebuie. Acum unul dintre ei probabil o să-l dăm. Da, mă. Sunt foarte blânzi, foarte... Nu ți-a plăcut, hă? Nu ți-a plăcut ție. Da, sper că v-a plăcut video. Dacă mai aveți întrebări, puteți să le puneți în secțiunea de comentarii. Dacă nu, lăsați un like, abonați-vă la canal. O să urmeze și video cu răceală la câini și pisici și alte animale de companie. Asta e valabil ce am zis aici pentru iepuri și pentru porci de Guinea. Ei, din păcate, se infectează, să zic așa, direct de la noi. Noi putem să le transmitem lor direct o răceală sau o gripă. Și pentru asta e foarte periculos. La câini, la pisici, așa vă spun de pe acum, nu se poate transmite, nu putem să ne îmbolnăvim câinele sau pisica cu o răceală. Cu gripa probabil e altfel. De o simplă răceală, din păcate, iepurii poate să iei de la noi. Da, mă. Și noi, dacă chiar trecem ușor peste, iepurii suferă mult mai tare și chiar poate să moară de la asta. Sper că v-a plăcut video. Noi ne vedem data viitoare. Aveți grijă de voi și de animăluțele voastre. Vă salut cu respect. Ceau, ceau.